Și salutare internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex de aici, de la Garmin. Suntem pe punctul să începem în câteva minute test ride-ul pe care l-am așteptat cel mai tare weekendul ăsta, și anume R1300 RT, cea mai nouă navă de touring de la BMW. Dacă sunteți și voi curioși de o primă impresie, de un test ride, nu știu cât îți dureze, jumătate de oră, 45 de minute, rămâneți aproape. Imediat luăm motorul, unul din astea de aici, undeva în flota asta din spate, și plecăm cu turul ghidat să vedem cum e nava asta nouă de touring de la BMW. Bun. Și iată-ne că ne-a recuperat motorul. Acesta este R1300 RTR-ul manual, cea mai grea motocicletă pe care o voi conduce până acum în viața mea. Are 281 de kilograme udă, adică cu lichidele puse. Și același motor pe care îl știm și îl cunoaștem și îl iubim de pe Bela, care sună ca o ciocănitoare și schimbă vitezele ca un tractor agrar, dar tot îl iubim așa cum e, cu bune curere. Ne-au făcut briefing-ul, din ce am înțeles, că domnul nu este cel mai bun vorbitor de engleză, o să avem, să mă închid toate buzunarele, nu știu, mi telefonul, sper că e închis și el. Din ce am înțeles de la domnul, că nu e cel mai bun vorbitor de engleză, tura o să dureze aproximativ o oră jumate. Hai să vedem cât e de grea. Prima dată când o ridic, da? Și nu e grea deloc. E mai ușoară decât mă aștept. Comenzile le știm. Bun. Windscreen jos. E la maxim de jos. Acum mai sus. O, tati. Televizor Full HD. Încălzirea nu ne trebuie, ACC-ul nici ăla nu cred că nu ne trebuie, restul comenzilor le știm. Era să iau din greșeală una automată, dar nu am vrut automată, adică cu ASA Assisted sau ASA Assisted Shift Assistant, ceva de genul ăsta, cutie automată și schimbător. Nu mi-a trebuit, am zis că o iau pe asta. Oare ce înseamnă ăsta? Sper din suflet că nu îi căldura așa. Bun, bun. English? Everything is normal. Yes. If you want, you can change the mode. If Yes. you want to drive a little bit faster, so you can Well, the dynamic. Yeah, like my 1300 GS. Okay. Same menu, everything, Okay. just display is bigger. Okay. Awesome. Că a fost drăguț să vină pe aici, Assisted Cruise Control-ul. Ăsta e, cred că sunt proiectoarele. Avem buton separat de proiectoare, cred. Nice, radio off. Bun, ce am zis, să vedem că nu am heating pornit. Bun, sunt oprite și asta, numai windscreen, nu mă interesează. DCT-ul e on, nici n-am de gând să-l opresc. Și rămâne pe poziția asta, windscreen-ul. Și hai să vedem cum este cea mai nouă navă de touring de la BMW. Și Option 719. Oare ce fac butoanele astea? Ceva propriu. Favorite button, ok, am înțeles, pot să le programez. Vedeți că am aici niște butoane. De atins, ating mai bine ca la GS. All is good, yeah. De atins, ating mai bine decât la GS-ul meu. Pe poziția asta simt suspensia, în schimb, mult mai moale, mai bouncy, mai săritoare. Nu știu cum se zic în română. Hai să pornesc și eu. Parcă e un pic mai strâns aici când ridic piciorul, am mai puțin spațiu. Da, motorul îl știm, îl cunoaștem. Și foarte ciudat așa cu semi-ghidonul ăsta, că nu pot să zic că e chiar semi-ghidon ca la un motor sport, dar niciun ghidon adevărat nu e. Suntem pregătiți și pornim. Nu noi pornim, alt grup pornește. Noi suntem grupa 4. Sper că nu o să ne țină tare mult aici pe loc. Oare are pasagerul și-au pornit încălzirea așa? Se poate să fi mers la test cu pasagerii, am zis că nu iau pe Iulia.
Oare oglinzile cum le reglez? Settings, vehicle settings, lights, additional headlight on. Bun. Riding mode pre-selection. Așa, ca să activăm, să dezactivăm riding modes. System settings, nu ne interesează. Bun. Poate cineva, dacă știe în comentarii, să-mi zică ce înseamnă 2-ul ăla. Să fie înălțimea? Habar n-am. Și nu știu cum reglez oglinzile. Nu cred că le reglez manual. Am butonul de SOS pe care eu nu l-am. Acum se pregătește ghidul nostru și plecăm. Cum vedeți, display-ul e de 2 ori mai mare decât la GS-uri. Arată super bine. O să ne dăm șans cu motorul de ne sar ochii din cap. Ar fi mers și niște răcire în ăsta, da? Bun, și am pornit la drum. Și prima impresie pentru cei 1,80 m ai mei pe ea e că spațiul, unghiul de la genunchi aici mi-e foarte strâns. Cărințele sunt foarte sus pentru înălțimea mea. Deci 100% mi-ar trebui ori șaua asta înălțată, ori așa mai înaltă, dacă există așa ceva. Pentru că în configurația actuală e mult prea joasă pentru mine. Și partea nasoală e că o să am de condus așa câți, dacă o zi sau o oră și ceva, deci cel puțin vreo 50-60 de kilometri. Poate totuși ar fi trebuit să iau cu ASA, cu asistență la schimbat, adică fără ambreiaj, cutie automată. Poate mi-ar fi fost mai comod în configurația actuală de înălțime. E fain că ne-o băgat aici pe modul hard direct, pe modul greu direct, printre oameni pe pista de bicicletă. Ce sunt? Sunt în modul road, nu prea simt, sau cel puțin momentan, dar hai că e prea devreme ca să zic asta, vreo diferențe de mapare între motorul meu de 1300 și motorul ăsta. După cum v-am zis, exact același motor, dar asta fiind strict orientată de touring, cu siguranță are maparea un pic diferită față de GS. Da, cel puțin momentan, cât sunt în treapta întâi, nu simt absolut nicio diferență. Dar e fain că ne duce pe aici pista de biciclete. E un traseu fain. Cred că să ne facem așa încălzirea fără trafic. De parcă la cele 28 de grade de afară mai avea nevoie și de altă încălzire, dar nu, să zicem. Deci clar îi asta pentru mine, în configurația actuală, pentru cei 1,80 m ai mei, e prea joasă. Și culmea că cealaltă variantă, asta cum ar veni, de la ce m-am uitat dimineața când mi-am ales motocicleta cu care vreau, asta cred că e configurația standard. Cu șa înaltă nu am văzut, pentru că am mai văzut una cu șa scobită, cu șa low.
Exact cutia mea DGS. Nu a prins bine. Când am dat-o dintre a întâia între a doua, exact cum face GS-ul meu, se mai întâmplă. Nu e nimic anormal, am avut discuții pe internet cu alți proprietari de 1300. Nu e nimic anormal, așa e cutia DGS. Așa mi-a făcut, nu, așa e cutia de pe motorul ăsta de 1300. Așa mi-a făcut și Bela de câteva ori, așa mi-a făcut și asta la a doua schimbare dintre a întâia între a doua. Legit. Să nu vă speriați. Cum zic ăștia pe forumurile de 1300 GS, just buy it and enjoy it. Să nu ne mai facem griji pentru orice problemuță de cutie de viteză sau sunet ciudat a motorului. Pe de altă parte, ai siguranță, și eu inclusiv am o siguranță mult mai bună când pun picioarele jos la altitudinea asta. Nu știu dacă are aceleași frâni ca pe Bela, dar uite o chestie foarte interesantă. În momente de genul ăsta văd că se pleacă mult mai ușor. Ați văzut cum am făcut asta? O simt că se pleacă mult mai ușor. Probabil din cauza greutății și a centrului de greutate și mai scăzut, habar nu am. Dar când am făcut manevra asta, am simțit-o mult mai finuță pe derapaje, pe lăsat stânga-dreapta. Exact ce nu-mi place. Când sunt într-o chestie de genul ăsta, pe mine mă prinde semaforul. Tot timpul pățesc asta. Dar au zis că ne așteaptă ghidul. Dacă ne prinde semaforul, ne așteaptă ghidul. Sper să fie adevărat. Să nu trebuiască să-l caut, că mai am câteva motoare în spate, nu vreau să fiu eu responsabil de ei. Așa. Trebuie să țin minte. Au zis că nu avem voie să ne depășim, deci eu în permanență trebuie să fiu în spatele lui 765. 765. Țineți voi minte dacă nu țin eu. Aero 1300 RS, not bad, not bad. Același motor, dar într-o configurație mai sportivă. No, just English. Nein Deutsch. Oh, radio. Yeah. Hold on. Hai că găsim și radioul. Stai așa, tati. Știe cineva pe ce frecvență să prind în Germania posturile cu manele vechi 2020? Nu, glumesc, manele vechi 2008, guță zile! Hai să vedem, radio. Stai că ar trebui, când opresc, să și caut frecvența. Dar las. Caut, eu nu mai știu cum să dă volumul. Uite-te la ce frumusețe stă aici! Și ne admiră și ne așteaptă. Deci ce drăguț că m-am gândit să mă uit pe Find My să văd dacă nu trece acum cu trupa, Doamne. Cam ăștia ar trebui să fie de la Test Ride. Hai să vedem dacă îl vedem pe Alex. Oh, mulțumesc, domnul, că ai... Bună ziua! Bună ziua, bună ziua! Ia, uite cine e! Sara! Ai grijă! Dacă m-am emoționat și nu te-am filmat bine. Puii mei de tracker.
Tot găsesc eu cum să pornesc, să caut manele vechi pe radio-ul ăsta. Sau lasă, când oprim fac altceva, îmi leg telefonul pe Bluetooth. Adevărul îi că dacă mi-ar fi mai mare, fizic mai mare, mai pe mărimea și înălțimea și greutatea mea și mușchii mei de la picioare, nu ca să mă laud, ar fi o motocicletă foarte comodă, că chestia asta e superbă. Cum se mișcă și cum se lipește. O simt la fel de lipită de asfalt ca Bela, dar parcă un pic. Dar mă scuzați, eu filmez aici, nu vă deranjează soneria aia. Foarte nesimțită la cu ambulanța lui. Hai să vă arăt ceva. Aici, în dreapta, asta e cazarea noastră. Nu o vedeți pe Bela în curte, că Bela e la eveniment, la Garmisch, toți suntem în Garmisch. La parcarea de la BMW Motorrad Days. Da, aia era cazarea noastră. Sincer, altul. Bă, ăștia nu au deloc respect pentru vlogării. Nu au deloc respect pentru vlogării români. Nu mai știu ce ziceam. Dar da, dacă era un pic mai înaltă, poate din șa, adică 100% din șa și poate scărițele mai jos, sigur mi-ar fi fost mult mai comodă. Că, aia ziceam, o simt că se lipește de asfalt exact cum se lipește și Bela, poate un pic mai bine. Ce vrei, tate, de la viață? Ce poți să-ți dorești mai mult la viață? Te dai cu motociclete de 30.000 de euro prin Alpii Bavarez. No. Spuneți și voi. Să-mi las viziera jos un pic, că mă mănâncă vântul ăsta. Îmi pare rău, dar nu mă apuc acum să salut pe toată lumea. Plus că oricum nu mă recunoaște nimeni că nu sunt cu Bela. O motocicletă versatilă. O motocicletă de drum lung, nu versatilă. Clar de comunitate la drum lung. Dacă, repet, dacă ar avea șaua asta mai înaltă pentru mine, să am unghiul ăsta de la genunchi, îi zice cum unghi de nu știu ce. Practic poziția piciorului între scărițe și cum stau în așezat. Dacă ar fi mai mare pentru înălțimea mea, asta ar fi o motocicletă ca Bela de altfel. Vă dați seama că tot compar cu Bela și tot o să revin la comparație cu Bela, că e practic cea mai asemănătoare și fundamentală e aceeași motocicletă, același motor, aceeași cutie, da? De-aia tot revin la comparații față de ea, numai că sunt utilizări diferite. Bela e Adventure Touring și ăsta e Touring cu adevărat. Dar asta ar fi o motocicletă comodă cu care să te duci. Aia ziceam, cât e parbrizul ăsta. Uite, și parbrizul. Deci parbrizurile, pentru înălțimea mea, parbrizul înălțat la maxim, poate e o problemă și din cauza că acum suntem în urcare să pot așa, dar marginea de sus a parbrizului îmi vine exact în raza vizuală. Trebuie să stau aplecat, să mă uit sub el sau să mă chinui să mă uit peste el. Deci din poziția asta, parbrizul ăsta înălțat la maxim nu mi-e ok deloc mie. Și vă dați seama că ăsta e acum un review. Nu e review, e o primă impresie subiectivă, absolut subiectivă, pur subiectivă, exact pe sufletul meu, cum o simt eu în momentul ăsta. Dacă vreți un review, vorbiți la BMW Motorrad România să-mi dea un anteste pentru 2 săptămâni și să plec cu ea la mare. Sau mă duc cu ea în Grecia. Curios, mergem până în Austria? Noi din partea asta am venit ieri și în partea asta e Austria. Și ce nu-i departe deloc, de aia întreb pe bune, oare mergem până în Austria? Mai deschid un pic viziera, mă auziți mai ciudat din cauza vântului, dar trebuie un pic să mă recoresc în cască, că totuși sunt 26 de grade, tot e călduț oricum ar fi. Și până nu mergem mai tare, nu prea are sens să țin viziera închisă, dar vorbesc cât de tare pot ca procesarea de sunet să fie ok. Bun. Ce v-am zis? Are display-ul mare. Fine.
Nu știu dacă suportă CarPlay nativ. Display-ul ăsta mare de la BMW. Wow. Știi ce e? O mașină KTM. KTM Crossbow. Deci da, display-ul mare. Are radio. Ați văzut la început, are fotoliu pentru pasager. Am 2 boxe. Oglinzile nu știu cum să mi le reglez încă. Am asistență la unghiul mort. Parbriz reglabil electric, semi-ghidon, că nu e nici semi-ghidon, nici ghidon adevărat. Ce să vă mai zic? 6 viteze, motor de 1300 de cm3. Din experiență proprie și personală, motorul ăsta consumă foarte bine. Adică prin foarte bine mă refer la destul de puțin. Media noastră pe cei 1700 de kilometri pe care i-am făcut din Cluj până aici a fost, deci cu pasageri și încărcați full cu bagaje, media noastră de consum a fost 5,1%. Și asta fără autostrăzi, ceea ce zic că e mega decent pentru un motor așa de mare, așa puternic. Cu mențiunea că dacă mergeam pe autostrăzi, probabil ar fi crescut pe la vreo 5,5, poate aproape de 6, dar nu cred că ar fi trecut nici de 6. Că tura trecută în Balcan, când am fost, motorul de tot cu autostrăzi mi-a luat, fără pasageri, doar cu bagaje, mi-a luat 5,0 media. Deci, un motor de 1300, foarte capabil, are un țăcănit ciudat, toată lumea știe care au mers cu motorul boxer sau au avut vreodată motor boxer, că sună foarte ciudat. Are o cutie de viteză care e mai mult comparabilă cu o a unui tractor Lamborghini decât cu o a unui Lamborghini Gallardo, dar nu-i nimica, cum am zis. Astea sunt particularitățile motorului boxer de la BMW, le știm care îs, ne plac, le iubim și nu ne consumăm cu ele. Le luăm și ne bucurăm de motoarele astea, că este aici la Garmisch, un 1150 GS Adventure parcat, expus, nu parcat, care a făcut 500.000 de kilometri, din care 480.000 în jurul lumii cu motor original. Deci sunt motoare trainice. Sunt multe chestii pe care poți să te lase pe motocicletă de genul ăsta până să te lase motorul și cutia. Așa, să continuăm. Ce am zis? Radio are, manele cred că găsim, dacă nu găsim putem să ne conectăm pe Bluetooth cu telefonul, să punem manele în boxele astea două destul de mărișoare aici în față, în spate nu cred că avem boxe. Avem moduri de condus, road, rain, dynamic și eco, parcă am văzut în meniu. Măi, dacă îmi faci chestia asta cu ea, îi... nu știu cum să zic, parcă e o găină de stabilă. Ai 100% încredere în ea, că nu o să fac acum, că sunt șerpișori de ăștia de bit în pijor și a fost destul de cald. Da, uite, ne duce prin munți, ne duce domnul ghid prin munți, foarte frumos, din partea lui, aprecieri maxime, domnul ghid. Nu, mă gândesc că e cazul. Bun, suspensia. Pe loc mi s-a părut că e un pic așa mai bouncy, mai săldăreață, dar acum din mers mi se pare la fel. Știu, vă așteptați să zic că pare mai... Da, nu pare. E destul de săltăreață, interesant. Că mai așteptam asta, na, că e un motor mult mai de șosea orientat decât Bela. Mă așteptam asta să fie... o suspensie mai rigidă, dar nu mi se pare că e mai săltăreață. Cel puțin îți convins că e prin ceva configurație standard și sigur e reglabilă, că sigur e electronică și asta. Ce poți să-ți dorești de la viață mai mult decât să faci un test ride cu 9300 RT prin alb și să mergi pe drumuri de astea județenii cu 130 la oră? E stabilă, adevărul că e stabilă pe curbe. Poate nu m-ar fi deranjat nici să o iau pe cea cu cutia automată, măcar așa să văd cum îi lasă. Poate la Cluj, când se mai organizează următorul BMW Test Days.
Într-o secundă mi-a dispărut drumul. Ce-a pățit ăsta? Facem pepin. GSA-ul ăsta a oprit să cheșă. Bă, deci te duce ghidul ăsta de nu se joacă, de toți banii. Deci un pic mai greu pe frâne, că nu știu drumul, n-am un GPS în față și nu vreau să mă avânt foarte tare pe curbele astea pe care nu le știu. Și localitate. Fac cutia de viteză un pic mai finuță ca a mea. Sau nu e destul de forjată. Câți kilometri are? Oho, 665. Prospătură. Are 665 de kilometri în total. Asta e prima. Păi primul uleiul care a venit din fabrică. Uleiul care a venit din Berlin. Hai să vedem, mai filmez. Naiba, știi că nu mă văd deloc în oglinzile astea. Nu pot să mă văd deloc. Na, uite, asta nu-mi place. În oglinzile astea nu pot să mă văd deloc. Și nu știu cum să le mut. Încă n-am descoperit cum să le mut. Venim aici pe la Mercedes în față să le facem o ciudă. Că ei fac tractoare și biciclete și limuzine de super lux. Glumesc. N-am nimic cu Mercedes-urile. Mi se pare amuzant că venim aici prin față pe la concurență să ne dăm. Dar da, dacă vă gândeați, dacă după 35 de minute... Bă, ce sat frumos! Ce frumusețe de sătuc, tot așa cu case pictate ca în Garmisch. Da, scuze, m-am luat cu altele. Deci dacă vă gândeați că după 35 de minute picioarele mele o să se simtă mai bine pe scărițele astea înalte, răspunsul este un total și sincer nu. Parcă mi se ușor amorțite. Să vezi dacă în a doua parte, dar nici n-am loc aici. Să-mi pun picioarele pe cilindri. Că vreau să-mi pun ca la Bela picioarele pe cilindri să-mi odihnesc, dar n-am loc aici. Cilindrii sunt carene. Oh, mon Dieu. Da, e clar, se înclină mult mai ușor decât Bela. Și aici pe acele astea de păr pe altitudine, pe înălțime, o simt că se înclină mult, mult mai bine. Mult mai ușor, adică aia vreau să zic.
No. Și cam asta a fost partea întâi, dragilor. Hai să las pe drum, că am luat o curbă prea strânsă, că-s meseriaș și am fost la cursuri și știu cum să iau curbele strânse. Dacă credeți voi că eu nu caut acum manele vechi. Hey Siri, look for manele vechi 2024 radio. All you do is elevate, take me to a high place. Your love's like a remedy. Ai, tati. Unde-i cricul? L-am pus deja jos, ce proastă sunt. Ce se întâmplă aici? V-a stricat-o? Oui, provision zo. Ia să vedem, nu pot să fac asta. No, uitați-o ce frumoasă îi. Uitați-vă la ea cât e de frumoasă. E mică, dar frumoasă de nu e adevărat și culoarea ei. Alles gut, Paul? Super! Tot bine? E așa de bună că acum vorbesc germană. Îți bun, drăba. Gell? Gell? Sich noch mehr auf den Tunnelmarkt. Ja, es macht wirklich. Deci, vedeți, asta e un parbriz sport, mult mai jos, și asta e un parbriz touring, mult mai înalt. Și hai să vedem. Da, am dat jos cascatul, secundă. Și acum că stăm pe loc, am zis să vă fac un tur, să o vedeți de jur împrejur. Cât de bine arată. Uitați aici. Cu carena activă, semi-activă, cum vreți să-i spuneți, dinamică. Da, asta face așa. Dacă vrei să vină căldura pe tine, să-ți dirigezi asta căldura pe tine, o ridici sus, dacă nu, o lași jos. Sau invers, n-am citit manualul. Dar da, să continuăm turul. E cu kit-ul întreg de side case și top case. Zic că lejer mi-aruncă pe a 3 pisici în gențile astea. Oh, deja o ce-o fi îngădit-o careva. Sper că nu eu. E un motor foarte arătos, foarte, foarte arătos. Die kannst du belegen. Uitați aici și din față. Belegen mit Sachen, die du schnell brauchst. Un motor care arată foarte bine, un motor foarte sexy. Wenn du irgendwas ist, Și aici îi R1300 RS, tot model 2025, fără ambreiaj, după cum vedeți, e cel automat. Ai încă schimbătorul, poți să schimbi dacă vrei, dar poți să-l lași pe automat să-și facă ea treaba singură și tu să nu deranjezi. Și aici avem alte variante de culoare. Uitați ce frumoasă e pe verde, seamănă cu peretele meu nou, peretele nostru nou de living, exact aceeași culoare cu și noi în perete, negru, alb, albastru cu gri, albastru cu accente, cum vreți să-i spuneți, și cea pur albastru. Dar asta nu-i RT. Nu. Crezut că e tot RT, dar nu e RT, e tot RS. Asta e RT-ul pe albastru. Și văd că nu avem niciun RT automat cu noi. Ăla negru automat a rămas acolo. MRS-ul ăsta automat și RS-ul celălalt automat. Bun. Acum o să avem și muzică. Și dacă se conectează ăsta, da. Cât bună. Care parte luăm?
Încolo? Acolo. Da? Then take the rains down in Africa. Come walking a virgin. I bless the rains down in Africa. Și demonetizare o să-mi iau eu de la YouTube pentru muzică? Bă, nu știu ce ai nevoie mai mult în viață decât un motor de 30.000 de euro prin Alpi, twisty roads și Skrillex. Hai să dăm bici că mai avem jumătate de oră până acasă. Nu mai zic cât de confortabilă e pentru pasager sau ar fi pentru Iulia. Uite aici ce scăriți mare are. Hai, după ce m-am mai plimbat vreo jumătate de oră, să învăț o chestie ce mi se pare foarte ciudată. În unele momente, pe curbe, nu știu dacă are legătură cu vântul lateral, deși știu sigur că am simțit asta la un moment dat din cauza unui vânt venit din partea aia, dar și când un vânt parcă are momente în care pierde ușor stabilitatea. Îmi imaginez că nu chiar vina motocicletei, s-ar putea să fie, nu știu ce gume are pe ea, dar s-ar putea să fie niște gume de 2 bani. Dacă nu uit, poate ne uităm când ajungem la final. Da, în 3 sau 4 curbe de astea la viteză mai mare, peste 100 la oră, am simțit că m-a furat așa spatele, nu stat pe curbe exact cum aș fi vrut. Adică motocicleta ar fi vrut să stea pe curbă, dar ceva nu s-a lipit cum trebuie. Foarte, foarte ciudat sentiment. Și nu prea te aștepți, na, totuși au 699, imediat așa peste de kilometri gumele astea. Nu poți să zici că sunt noi și au un păstrat ăla de protecție deasupra. Și sincer, nu cred că ar fi vina motocicletei. Cred că pur și simplu îi cauciucul dubios. Că și la șerpișorii ăștia, chestiile și intemperiile astea de pe asfalt, tot am avut grijă să nu mă sui pe ele. De nici pe alea nu prea aș putea să dau vina. Dar pe total, ride-ul, plimbarea, e extrem de comodă și simt o motocicletă foarte versatilă pentru asfalt. Adică te-ai descurcat cu ea și la manevre mici, după ce mergi la niște cursuri și înveți să manevrezi o motocicletă la viteze mici, bineînțeles, și la viteze mari. Dar, repet, pentru cineva mai scund de înălțime decât mine sau ceva model cu șaua mai înaltă, să aibă unghiul ăsta de la picior mult mai larg
față de câtele am eu acum, că pe mine perinițele de la picioare, deja mă ustură la ambele picioare, e prea mare presiunea pe ele când stau cu piciorul pe scăriță. Bun, și iată că am revenit în Garmisch. Concluzii. Nici nu știu. Pe de o parte, mi se pare o motocicletă extrem de plăcut de condus. Pe de altă parte, cred că repet a mea oara asta, dar pentru înălțimea mea nu e suficient, e prea joasă, ceva se întâmplă. Sper din suflet, nu că aș avea de gând să mi-o cumpăr, dar sper din suflet că există o opțiune cu șaua mai înaltă, ceva în configurație, să am mai mult spațiu la picioare, că e clar, asta pe care sunt acum nu e pentru persoane de 1,80 m. Dar, în afară de momentele alea de instabilitate pe care vi le-am zis, pe curbe, care le-am simțit, vreo 3-4 momente, prin multe curbe, că ne-am plimbat 2 ore aproape, să vă dați seama că au fost multe curbe, în afară de momentele alea de instabilitate, ce le-am simțit așa că mi-au fugit, mi-au fâșnit ceva sub mine, ceva nu a fost la locul ei. E o motocicletă extrem de manevrabilă, nu pot să vă explic în cuvinte, trebuie să veniți să o încercați, dar căutați și încercați una pe înălțimea voastră. Da, veniți, dacă aveți pe la 1,80 m ca mine, veniți și luați una mai înaltă, că ea așa e super comodă, super manevrabilă. Acum înțeleg de ce au toate forțele sau aproape toate forțele de poliție din lume așa ceva ca motociclete de poliție, că e super, super manevrabile. Ghidonul e bun pentru, să zic, mâinile mele, pentru poziția mea, îl simt comod, m-am temut că o să fie cam incomod, mai ales că eu nu sunt obișnuit cu semi-ghidon, dar nu am avut nicio problemă. Se conduce frumos la viteze mari, se conduce frumos la viteze mici. Și cel mai important lucru ce vreau să-l zic acum, BV, puneți boxe și pe GS! Yeah, he's hauling dynamite. He needs all the help he can get. Well, we laid a strip for the Jersey Shore, preparing to cross the line. I could see the bridge was lined with bears, but it didn't have a doggone dime. Și nu uitați să plesniți butoanele de like, share și mai ales abonare dacă nu sunteți abonați și ne vedem data viitoare. Vă las cu o țără de muzică bună. Sehr schön, dann bist du weiter nach vorne. Forward? Ja, so ist okay. Ok?